Am revenit. Doamna Romaniuc, am găsit la dumneavoastră pe pagină, pe profilul nostru Facebook, un citat care mi-a plăcut foarte mult. Călătorule, nu-i cale, se face calea umblând. Antonio Machado, dacă spun bine, poet spaniol. La ce cale v-ați referit dumneavoastră aici? Înțeleg că în 2011 ați început să porniți pe o cale pe care o considerați deja bătătorită, umblată de alții și pe care noi trebuie doar să pășim, să vrem să pășim. La ce anume cale faceți referire? În general, când postez pe Facebook, fac lucrul acesta ca urmare a unor preocupări pe care le am la momentul respectiv sau în perioada respectivă sau ca urmare a unor lecturi pe care le parcurg. La momentul acela când am postat, nu știu, nu mi-amintesc cu exactitate la ce Vă referați la transformarea practicii de predare de la clasă. Așa, către asta de altfel doresc să merg, dar în mod clar, începând încă din anul 2007, când am înțeles destul de bine ce înseamnă competențele de literație, ce înseamnă analfabetismul funcțional, ce înseamnă alfabetizarea funcțională, ce înseamnă toate lucrurile acestea și am conștientizat că, de fapt, avem o problemă majoră cu aceste aspecte în sistemul de educație din România. Este problema cu care se confruntă elevii noștri și că nerezolvarea acestei probleme sau neabordarea ei pentru a o rezolva înseamnă să-i condamnăm pe copiii noștri la sărăcie și la neparticipare la viața socială și la viața publică. Și în momentul în care am început să împărtășesc cu colegii mei despre aceste aspecte și am conștientizat mai mult decât atât, am conștientizat faptul că profesorul este unul dintre factorii cei mai importanți în tot procesul acesta de dezvoltarea competențelor de literație ale copiilor, ca urmare a faptului că am luat contact cu studiile lui John Hattie și lucrul acesta m-a ajutat să înțeleg cât de important este ce face profesorul la clasă și cât de mult din ceea ce înțelege copilul ține de profesor. Ei bine, în momentul în care am început să vorbesc despre lucrurile acestea, am avut de înfruntat opoziția, pe de o parte, a colegilor și opiniile foarte diferite, pentru că și eu, până la momentul acela, trebuie să recunosc, de foarte multe ori judecam eșecurile sau lipsa de performanță a elevilor prin prisma a ceea ce ei făceau, prin prisma a ceea ce familia lor făcea sau le punea la dispoziție. Și foarte puțin mă gândeam la ceea ce fac eu pentru ca elevul, studentul să înțeleagă, dar elevul, că mă refeream la elev atunci, să înțeleagă din clasă ceea ce eu îi predau, să înțeleagă textul pe care el îl citește și cumva să conștientizez și să creez această independență a copilului în învățare, ducându-l la text și ajutându-l, dându-i instrumentele necesare pentru a înțelege textul și ajutându-l să-și dezvolte acele competențe de lectură, de înțelegere, de gândire, da? Care ulterior îl vor ajuta în a se descurca cu ceea ce noi spunem așa de frumos, învățarea pe tot parcursul vieții și, nu în ultimul rând, pentru a-l ajuta să funcționeze în societate. Ei bine, din punctul acesta de vedere, da, cred eu că este necesar să privim cu foarte multă atenție la practica noastră de predare, domeniul acela care ține strict de noi și pe care îl stăpânim și de care parcă nu am vrea să se atingă nimeni, pentru că până la urmă, cine știe mai bine decât mine ce am de predat la clasa a 6-a mâine la disciplina matematică, de exemplu, decât eu, persoana care fac lucrul acesta. Ei bine, nu e chiar așa. Și în contextul acesta, da, cred că calea trebuie să o facem, poate că
cumva ar merita să încercăm, și poate că trebuie să încercăm, să ieșim puțin de pe calea bătătorită, cale pe care am bătătorit-o noi înșine, și să facem o altă cale. Cum o facem? Mergând pe ea. Calea se face. Deci în contextul acesta m-am referit la transformarea practicii de predare. În ce sens transformare? Transformare de la o focalizare pe ceea ce transmitem, deci pe conținuturi, ce predau, deci să mutăm accentul de la ce predau pe cum predau, pe de o parte. Pe de altă parte, să mut cumva abordarea de la a privi colectivul de elevi și să le predau ca și cum toți ar fi la același nivel, către împărțirea clasei, a colectivului în diferite grupuri sau în câteva grupuri, să identific nevoile de învățare ale grupurilor respective și să mă adresez și să-i abordez și să predau în concordanță cu nivelul la care copiii sunt. Deci, în contextul acesta, cred că am gândit postarea respectivă, dar asta este ceea ce cred și acum. Pentru că, da, aceasta este o călătorie de durată, pentru că are legătură cu practici profesionale cu care ne-am obișnuit și cu care foarte mulți dintre noi am avut chiar succes. Am avut copii care au reușit, am văzut că dau rezultate, doar că timpurile s-au schimbat, nevoile copiilor, așteptările copiilor, cerințele societății sunt altele de la un an la celălalt. Și aici avem un exemplu cât se poate de relevant. Iată, cu un an și jumătate în urmă, 2 ani, cine și-ar fi imaginat că vom face o emisiune în felul acesta, că vom face educație online. Discutam cu colegii mei despre importanța folosirii device-urilor electronice și în cele mai multe situații mă izbeam de rezistență. Nu, asta nu se poate. Iată că se poate, am văzut că se poate. Exact același lucru este și cu practica de predare. Practică pe care noi o considerăm bună și nimeni nu spune că nu e bună, poate că ea nu este suficient de adaptată și adecvată nevoilor pe care le au copiii astăzi. Bun, asta înseamnă, deci ceea ce spuneți dumneavoastră, duce la ideea de transformare a școlilor, un alt subiect pe care dumneavoastră îl abordați foarte des în dezbaterile dumneavoastră și în prezentările dumneavoastră. Și ceea ce spuneți de fapt este faptul că o școală se transformă numai dacă profesorul se transformă și profesorul se transformă dacă directorul la rândul lui se transformă. Și am ajuns la un subiect delicat al momentului. Știm că în această perioadă este în derulare un concurs de directori. Aș vrea să vorbim un pic despre acest concurs în sensul de subiecte. Cu siguranță ați văzut discuțiile acestea atât de aprinse. La un moment dat în mediul în social media am văzut deja o dezbinare între directorii care au luat concursul, directorii care au picat în prima parte a concursului, că subiectele au fost prea ușoare, că subiectele au fost prea dificile, că au fost prea complicate, nici nu știu că nu am fost la acest concurs. Dar aș vrea, dumneavoastră fiind un om implicat la un alt nivel și tot ceea ce bibliografia abordată la acest concurs este ceva ce dumneavoastră abordați cu mare ușurință și ceea ce predați. Aș vrea să ne vorbiți un pic despre acest concurs, prima lui fază, și apoi despre restul vom continua. În mod clar, cred că este o schimbare de paradigmă. Concursul acesta a ieșit cumva din, știu eu, tiparele concursurilor pentru directori pe care le-am avut până acum. Cred că este un pas bun pe care Ministerul l-a făcut și concursul din 2016, dacă ne amintim, și acela a fost contestat și întrebările au fost contestate și itemii pe care i-au primit candidații au fost contestați. Eu cred că, din punctul acesta de vedere, foarte onest, noi încă suntem în căutări. În mod clar, avem nevoie de profesionalizarea funcției de director.
Acum, eu prin profesionalizare înțeleg un pic mai mult decât un concurs pentru director, dar poate vom reveni la subiectul acesta. E bine că sunt două etape, pentru că, din nou, dumneavoastră știți, doamna profesor, că eu susțin autonomia școlilor. Multă vreme am susținut chiar procesul de descentralizare, dar mi-am dat seama că e destul de complicat în România, cu un sistem de educație atât de centralizat, să treci direct la descentralizare, și asta pentru că școlile încă nu au capacitatea să-și administreze și să-și gestioneze singure activitatea. Și atunci, o etapă intermediară ar fi să acordăm cât mai multă autonomie școlilor, astfel încât încet, încet, acestea să crească, să își dezvolte această capacitate și să ajungem într-un anumit număr de ani la procesul acela, la momentul acela în care școlile vor fi descentralizate. Deci, repet, e bine că au fost două etape. Într-o primă etapă s-au evaluat anumite cunoștințe și anumite competențe, mai bine zis competențe, acele competențe cognitive, despre care cei mai mulți dintre participanți sau mulți dintre participanți nu au înțeles că acolo practic nu ai o bibliografie. Sunt competențe cognitive, pur și simplu. Altfel spus, ai niște situații concrete, niște, probleme la care trebuie să răspunzi în funcție de, capacitatea ta cognitivă și de capacitatea ta de gândire critică, de gândire analitică și așa mai departe. Apoi au fost competențele de management, au mai fost câteva întrebări legate de legislație și o parte dintre aceste competențe, de fapt, cele mai multe dintre ele vizează cumva profilul directorului, profilul profesional al directorului. Aici cred că este un aspect care a lipsit, pentru că noi va trebui să definim un profil profesional al directorului, pe care nu-l avem. După cum nu avem un profil profesional al profesorului la momentul acesta. Ele au fost cândva în legislație, dar cine mai face referire la ce s-a propus prin 2000, cred că a fost, acum 20 de ani. Deci e clar că trebuie să revenim asupra acestor lucruri. Deci, prima etapă, cred că e bine această. Eu personal am agreiat și sunt de acord cu o formă din aceasta în care teste tip grilă. Timp cred că a fost suficient. Sigur că poate că unele subiecte ar putea fi, regândite, dar pe de altă parte eu aș acorda credit și încredere celor care le-au formulat și eu știu că în spate stă o echipă de oameni care asta fac. Se pricep la aceste lucruri. În al doilea rând, sau al doilea aspect, mai bine zis, cel legat de interviu care urmează, consider că de asemenea este un aspect extrem de necesar și binevenit, pentru că cumva acest lucru face parte din acel proces de acordare a autonomiei școlii. Deci, în procesul acesta de luarea deciziei cu privire la cine va fi directorul școlii, iată că și comunitatea educațională a școlii este implicată, dar și comunitatea locală. Comunitatea educațională prin cei doi profesori care vor fi prezenți în comisia de interviu și, de asemenea, comunitatea locală, care în mod clar trebuie să fie implicată în procesul acesta de selecție a viitorului sau a directorilor școlilor și nu în ultimul rând faptul că mai apare un element de noutate pe care eu de asemenea îl salut și cred că este binevenit, o persoană din afara sistemului de educație, o persoană din zona de business, din zona aceasta a resurselor umane, persoane care sunt specializate cu recrutarea, cu selecția, cu formarea oamenilor, profesioniștilor, nu numai decât din educație sau din spațiul universitar. De ce spun că această persoană este binevenită? Sistemul de educație există și școala există nu pentru ea însăși, ci pentru o comunitate. Deci ceea ce noi pregătim în școală trebuie să răspundă copiii care termină școala, absolvenții noștri, trebuie să răspundă pe de o parte
să-i ajute pe ei să se integreze și să lucreze în societate și să-și atingă potențialul pe care ei l-au, să se împlinească, dar pe de altă parte, școala trebuie să răspundă și nevoilor și cerințelor pe care o anumită comunitate, societatea le are la un anumit moment. Altfel spus, școala este în slujba comunității și școala trebuie să fie a comunității. Și dacă lucrurile stau așa și dacă noi înțelegem această apartenență a școlii la comunitate, atunci trebuie să întrebăm și comunitatea ce își dorește de la școală. Și comunitatea trebuie să aibă un cuvânt de spus în tot ceea ce înseamnă dezvoltarea școlii. Aici este un alt aspect pe care mi-ar plăcea la un moment dat să-l discutăm, poate într-o dezbatere ceva mai amplă, cât de deschisă este școala pentru a asculta de ceea ce îi spune comunitatea și de ceea ce îi spune mediul din afara spațiului școlii. Pentru că nu odată m-am izbit de această idee și de această poziționare a oamenilor din sistemul de educație. Noi știm cel mai bine ce avem de făcut. Cei din afară nu se pricep la educație, ceea ce ar putea fi adevărat, dar în același timp ei sunt cei care vor beneficia de ceea ce noi facem în școală. Comunitatea este cea care va beneficia de ceea ce noi am investit și am făcut cu copiii care vor deveni mâine, iată, membri în comunitățile respective. Și îi vrem membri activi, și îi vrem membri implicați și cetățeni responsabili. Așadar, dacă îmi permiteți, și mai este vă rog. Mai este încă un aspect. Așa cum este sistemul de educație la momentul acesta organizat, comunitatea locală, autoritatea locală, mai bine zis, are un cuvânt greu de spus și are responsabilitate cu privire la dezvoltarea școlii din comunitatea respectivă. Așadar, cred că această implicare a comunității este binevenită prin reprezentantul Consiliului Local sau al primarului, dar și persoanele care vin din zona de HR sau din zona de business, care vin cu o altă experiență, care vin cu poate alte competențe și care ar putea să ne spună, uite, cam acestea sunt lucrurile de care noi avem nevoie ca viitori angajatori și cam asta ar trebui să faceți în școală și cumva lucrurile acestea să fie punctate chiar din perioada aceasta a interviului. Vă rog. Ca să vin în completarea a ceea ce spuneți dumneavoastră, am auzit foarte multe discuții între colegii mei participanți la acest concurs, înainte de a participa la concurs și chiar după ce au participat la concurs și sincer a fost o dezamăgire pentru mine să nu înțeleagă, să nu găsească rostul unei cărți ca cea a lui Senge, școli care învață sau învățarea vizibilă. Ceea ce spuneți dumneavoastră acoperă perfect subiectul din școli care învață. Deci dacă noi am înțelege și cred că nu numai un director ar trebui să treacă prin această carte, de exemplu, cred că și eu, un profesor de rând, ca să mă exprim așa, pentru că eu nu sunt cel care conduce școala, eu sunt cel care vând, între ghilimele, știți, apropo de ce spuneați dumneavoastră, omul de business. Știți că noi ne-am cunoscut într-un mediu acum câțiva ani, într-un spațiu unde erau foarte mulți oameni de business. În acel spațiu, eu, directorul de la momentul acela, am înțeles cât de important este să știi să vinzi produsul școală, între ghilimele. Deci noi suntem cei care trebuie să știm să vindem educația de calitate, să o facem să fie de calitate. În același timp, este, cred că, un schimb între mine ca școală și comunitatea din care eu fac parte. Atâta timp cât există atâtea lipsuri în școli, atâta timp cât este frig în școală, atâta timp cât nu știm dacă avem bani de salarii mâine, atâta timp cât se dau bani per capita de elev și într-o școală există, într-o școală nu există. Vedeți, este o lipsă de susținere și când vorbesc despre comunitate, nu vorbesc despre vecinătate, despre blocurile care înconjoară școala, despre oamenii care sunt în vecinătatea școlii, ci vorbesc pur și simplu despre primărie, despre autorități, că și asta este parte din comunitate. Vorbesc în același timp despre acești oameni de business la care faceți referire și care poate ar fi bine să înțeleagă
acest schimb la care mă gândesc eu acum, că dacă ei vin să susțină școala într-un fel, poate și școala înțelege că trebuie să ofere în alt fel. Deci cred că trebuie să existe această relaționare efectiv ca schimb între mine care ofer și către comunitate și ce oferă comunitatea școlii respective. Așa văd eu, însă... Da. Așa este, aveți foarte mare dreptate și cred că aș vrea să mai subliniez două aspecte aici, în legătură cu implicarea mediului de business. Până la urmă, ce înseamnă mediul de business? Sună poate așa puțin ciudat și cumva pe noi profesorii, mai bine zis oamenii din educație, cumva ne sperie lucrul acesta. Și de multe ori poate punem o etichetă greșită acestui mediu de business, gândindu-ne că nu urmăresc altceva decât profitul, să câștige bani, ceea ce nu este rău deloc. Da? Ce vreau să spun este următorul lucru, că implicarea mediului de business în viața educațională, în comunitatea școlii, este un lucru foarte bun și cred că am putea să-l privim din cel puțin două aspecte. Sunt cel puțin două beneficii majore pe care noi, profesorii, școlile, oamenii din școală, le-am putea avea. Pe de o parte, e cel legat de învățare. Dacă ne uităm la mediul de business, și când spun aceasta, sigur că mă refer la marile corporații, dar și la businessurile chiar pornite în România, da? Care au o zonă extrem de consistentă legată de învățare. Alocă foarte multe resurse și foarte mult timp pentru ca oamenii, angajaților, să fie cât se poate de bine pregătiți. La o întrebare sau la întrebări legate de cum anume vă selectați oamenii, cum îi recrutați, cum îi selectați, cum îi alegeți pe cei mai buni, probabil că știți și dumneavoastră, ei spun că îi selectează pe cei care sunt cei mai deschiși către învățare, pentru că după ce au fost angajați urmează un proces întreg de învățare pentru ei. Și companiile acestea au modele de învățare absolut excepționale. Și s-au dus mult înaintea noastră, trebuie să recunoaștem acest aspect și din punctul de vedere al instrumentelor pe care le folosesc și din punctul de vedere al modului în care evaluează activitatea angajaților și din punctul de vedere al modului în care se realizează avansarea în carieră. Deci sunt mult înaintea spațiului educațional. Și eu am adresat și adresez această întrebare în mod constant și ce am înțeles eu și ce am văzut și am conștientizat este că au o focalizare cu totul specială pe tot ceea ce înseamnă învățare și atenție. Nu este o învățare, este în primul rând o învățare colaborativă. Au învățat să învețe împreună. Lucru care nouă profesorilor și școlilor cumva ne lipsește. Fiecare dintre noi învață, eventual la nivel personal, individual, eventual la nivelul catedrei. Dacă eu sunt profesor de matematică, voi învăța împreună cu profesorii de matematică, dar nu atât de mult o învățare împreună și cu ceilalți, pentru că eu am de învățat și de la profesorul de limba română și de la profesorul de pedagogie și de la oricare alt profesor. Așadar, putem învăța din punctul acesta de vedere de la mediul de business cum să învățăm împreună, ce înseamnă învățarea colaborativă, da? Și mai este încă ceva. Practică două elemente pe care le subliniază mediul de business, practică două aspecte, două discipline le-aș numi eu, pe care le identifică și John Hatt în studiile lui atunci când adresează întrebarea care sunt factorii care influențează cel mai mult învățarea. O să vă rog să ne oprim. Aș vrea să vă opriți un pic, că trebuie să luăm pauză publicitară și revenim imediat, țineți-vă ideea. Ok.